O, Doamne, Tată, îți mulțumesc pentru harul pe care l-am avut ca să stau împărtășit cu Tine. Este dimineață. Primește jertfa mea dimineață la tronul Tău de har, ca jertfă vie, sfântă, plăcută înainte. Și lucrează Tu la toate cauzele pe care le-am adus înainte. După voia și puterea Ta. Prin aceasta numele Tău să fie slăvit în alța și glorificat. Și fii cu mine în continuare. Ajută-mă în continuare să pot să împărtășie cu Tine din cuvânt. Și Te rog, vorbește-mi, Doamne, prin cuvântul Tău. Și apoi ajută-mă că în această zi să pot, Doamne, să-mi continui părtășia cu Tine. Să Te slujesc pe Tine din toată lumea, toată ființa. Acolo unde Tu mă vei duce. Scoate-mă în cale oamenii la care să te lăstrezi. Folosește-mă după voia și putere. Îmi credințez în brațele Tale peste această zi. Credințez în brațele Tale lucrarea Ta, lucrătorii Tăi, toți frații și surorile mele. Și în toate numele Tău să fie slăvit, înălțat și glorificat. Amin. Stau pe malul mării și la Tine mă gândesc, Te laud, Te preamăresc, o Domn ceresc. Ca marea e viața mea, se duce în infinit și curge într-una spre Tine, Domn iubit. De aceea cu viața mea Te voi lăuda și voi cânta aleluia. Ca marea e viața mea, se duce în infinit și curge într-una spre Tine, Domn iubit. De aceea cu viața mea Te voi lăuda și voi cânta aleluia.